Sar cu ea în gură. Vreau să văd cât de mult țin la țigară. Merge. Gata? Da. Dai drumul la aia. Să nu te împiedici de ea. Lasă-mă că nu mă împiedic. Eu uite-mă la ținea din aia. Păi țineam Nu, să... vrei dracu din drumul meu. Ce dracu să mă plec? Te aruncă de pe pod. Lăsați-i țigara mea. Hai că mai am văzut, spuneam că dăm pe fie. Da? Mai merge? Te arunc bricheta? Bravo, nașul.